Salutare! Bine v-am găsit la un nou videoclip pe acest canal. Sunt alături de un prieten de-a meu pe nume Alex. Salut! Mai întârziat o leacă, dar na. Da, mă rog. Da, na. Astăzi jucăm Doors. Bă, unde ești? Așa. Jucăm Doors. Să nu vă speriați dacă o să ne apucăm de țăpat. Așa suntem noi. Așa suntem noi, mai țăpăm uneori. Hai că am început. Intrăm. Eu cer de banii că... Na. Spac. Bă, dar așteaptă! Bă, dar ce era? Mă, ce? Ăsta. E, las. M-a uitat o... Eu m-am... Nu, un minut. Dintre... De 2 secunde m-a uitat și atât. Eu m-am uitat vreo 3 secunde și n-am luat viață. Da, la fel și mine. Bă, dar unde e ăla? Da, e de viața mea. Ai luat? E aici. Am găsit-o. Ai găsit, ok. Dacă să mergi cu capul în jos, înspre ușă. Știu. E prima oară. Gata, s-a dus. Gata. Da, Aici. sau dispare oare? 13. Bă, mă, ce? Vine la Da, sunt. De tot. Am văzut cu coada ochilor, luminuțele. Hai, vii? E jos sau e sus? E jos, e jos, e jos. A intrat pe ușa de aia. 14, 15. Ce? În față e ruptă balamaua. Te-ai rupt-o balamaua. Wow, ce? Ia-o-ți la mine. Nu. A, da, eu o să vreau să spun că bani pentru crucifix. Da. Bă, cred că... Mă, nu ia. Vine? Cred că vine. De aici. Habar. Vezi că ai ochi în față. Vezi că ai ochi în față, uite-te în jos. Iau vreo 100 de damage. Mai acum aș... Ai murit? Bă! Mai am chiar că 1 HP. Da? E bune. Vezi că e sick pe undeva. Vreau la un ban. Cum am? Dar... Cred că l-am luat eu fără să vreau scuze, că n-am știut. Băleu. Nu-i nimic. Mai încerc tu să mai cauți prin dulapul. Mai am nevoie doar de ușă. Am mai găsit odată medicament. Băleu. Băi, gâțile, că alea îți dau viață. Bine. Da, îți dau viață și îți dai și viteză. Bă, nu pare să-mi dea viață. Dă-mi dă... Bă, doar mișcă. Bă, vezi că am uitat la următoarea ușă. Vei, pe aici. Pe aici. Vin! Ușa e sick. Hai că vine iar. Păstrează să... Am ajuns la... Bună. Hello, sunt sick! Bă, dar tu mai e... Mă, ce? Hai, ok. Eu cred că trec. Ai murit? Nu. Am trecut. Bui! Bro, s-a văzut.
Bine. Se băga... Treizeci 38. Ai 37, ăsta e 38. A, e halt, e halt. Înainte, nu? Întoarce Murit. din nou. Bro, îmi pare rău, dar am murit. Ai murit? Păi stai să spectezi pe mine. Bro, stăm acum spectate pe Alex. Uleu, stai că star peste tutorialul ăsta. Am revenit. Uite, Alex. De ce ți-ai pus skin-ul ăsta de noob? Pe bun. Niciodată n-am înțeles. Bă, pentru că am vrut să văd dacă cineva îmi dă scan ca să-l distrug. Ce să stea, mă? Scam, nu scam, adică bully. Că știi când ești un noob, îți dă bully oamenii. Știu. Știu cum e. Și nu, am vrut să fac așa, să văd dacă care e bun și care e rău. Te-ai primit la cineva hate? Nu, dar o să-mi primesc, clar. De la cine? Nu știu, erau hateri. 40. 41. Bă, dar ești tryhard. Bă, nu prea mă joc de ceva timp, am doar 3 death-uri. Mă, ce? Eu cred că am 100. Sau 10. Da, hai că ești 3. 33? Da. Am văzut pe cineva care avea 107. Eu am văzut pe ceva care avea vreo 300. Cam așa. Bă, imediat ajung la ușa 50. Imediat. Deci trebuie să strâng 500 de bani. Ca să iau crucifixul. Cât bani ai? 410. Ok. Bă, îți dădeam eu banii mei. Parcă am văzut ceva. Bă, dar asta nu pot să dau. Te rog, vreau să fac. Bă, dar tu ai de atât. Bă, dar mi s-a la ușa 50 găsesc ceva. Nu. Nu fie schemă. Vine. Bă, nu știu ce a fost chestia asta, că aici nu e niciun dulap. Bă, dar tu l-ai văzut vreodată cum trece? Da. Mă, tic cu lagul. Nu știu. Mă rog, asta e. Bă, dar într-un să fixul înainte de... Cum chema pe asta? Bine, m-am 535. Bă. 540 am. Cum îl chema pe asta? Figure. Figură, cum îi zic eu, sau talangă. Da, eu joc acum pe calculator și e mai greu. Mie mai mult pe laptop, dar n-am ce să fac. A, da, am și o tactică cum să scap de aici. Poate-i văd și pe urmăritori. Nu vrei? E treaba ta. Tu-ți dezvolți secrete. Atunci să-i fac la edit, să ne fie clar. Mă, ce face? Ok, puțin așa. Cred că l-am chemat pe Fugger.
Cum au zis-o, de-aia a fost lene să mă vină la mine. Bă, te auzit, dar cred că când te-ai pus înapoi crouch, s-a pierdut sonorul. Hai mă, du-te sus, odată. Ce mergi și atât după ce încarcă? Apoi merg sus, dar mai trebuie să merg acolo, că acolo nu vine nimeni. De acum. Ce-am spate? O carte? Așa. Nu mai Aici? Dar n-aș vrea să vin aici. A, da, ca să știți, ce mă-aduc eu aminte, nu știu dacă e adevărat, dar aici frigă n-are cum să vină. N-are cum să prind aici. Bă, e sigur. Ce-am aflat. Bă, nici ce știu eu, da, sunt sigur. Și dacă nu ești pe Am auzit eu pe YouTube. Bă, chiar nu mă prins nimic. Deloc, nu mă prins aici. Aici are cum să vin, dar... A, da, și în cazul știți, pentru ce poți. Uite să faceți de 7 cărți, dacă luați 8 cărți. Într-un fel se va enerva Figure și va veni după tine. Orice faci, orice vei face. Deci da, luați 7 cărți și apoi încercați să dați ultima la nimereală. Că altfel n-aveți șansă. Eu atât știu, nu mai știu mai mult. Vedeam, eu văd în pereche, dacă te întreb. Mai ai nevoie de 2 cărți și fac 7. Bă, vezi, sus, se vede. Auziți, prostul. Bă, Mă rog, asta e. N-ai ce să faci. mai continuu. Wow, acesta a fost videoclipul. Da. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, de subscribe și ne vedem data viitoare. Pa, pa!